Elefantul Elmer. Aici e traseul lui Super El. Avem un super elefant. Povestea se numește Elmer și Super El. Super elefantul. Elmer, elefantul multicolor, ieșise la plimbarea de dimineață când deodată a auzit: "Oh, nu!" Uitându-se în jur, a văzut un elefanțel îmbrăcat într-un costum pe care l-a recunoscut imediat. "Bună, Super El!" l-a salutat Elmer zâmbind. "Bună!" "Super El, ai pățit ceva?" "Uite, da." "Uite!" a spus elefanțelul arătându-i costumul rupt. "Tufa aceea de mărăcin m-a atacat. Dacă mă vede cineva așa, o să râdă de mine. Lucrul ăsta nu-i deloc super." "Mătușa Zelda o să ți-l coasă imediat," a spus Elmer. "Noi trebuie doar să avem grijă să nu fi văzut. Prima problemă va fi să trecem de elefanți. Eu am să le distrag atenția. Vino! Va fi amuzant." "Vino! Fan! Verde! Unde e el?" "Verde, aici e Super El, aici este Elmer și aici sunt elefanții." Elmer s-a apropiat de elefanți și a strigat: "Ascultați! Tocmai am auzit o glumă bună." Toți elefanții s-au uitat la el. Era odată un elefant, un leu și un pește. A început el: "Vai de mine, am uitat continuarea." "Asta e bună," au râs ceilalți. "Elefanții nu uită niciodată." Între timp, Super El s-a strecurat pe lângă ei, fără să fie văzut. Elmer și Super El nu ajunseseră prea departe când i-au auzit pe leu și pe tigru apropiindu-se. Leul și tigrul. "Bună," a spus Elmer. "Frumoasă zi pentru așa ceva." "Da." "Ce? Cum?" au întrebat într-un glas leul și tigrul. Au fost atât de nedumeriți încât nici nu l-au observat pe micul elefant furișându-se pe stâncile de deasupra lor. Uite-l aici. "Ne apropiem de hipopotami," a spus Elmer. A luat un tufiș smuls din rădăcină și l-a arătat. "Ascunde-te aici." "Ai scos tufișul la plimbare, Elmer?" a întrebat amuzat un hipopotam. "Un elefant se ascunde în el," a răspuns Elmer. "Hei, întotdeauna ești pus pe șoti, Elmer," au râs hipopotamii. După ce au trecut de ei, Elmer a spus: "Așteaptă aici, Super El. Știu cum să trecem de șarpe și de iepuri." Elmer, Super El, șarpele și iepurii. Iepurii ascultau fermecați ce le povestea șarpele, în timp ce pe lângă ei au trecut tiptil cei doi elefanți. "Ce se întâmplă?" a întrebat Super El. L-am rugat pe șarpe să le povestească iepurilor despre scamatoriile pe care ni le arăta mie și celorlalți elefanți," a explicat Elmer. "E un povestitor minunat, nici nu ne-a observat." "Da." Când au ajuns la crocodil, Elmer a aruncat un buștean în râu ca să le distragă atenția. Apoi, în zăpăceala care s-a creat, el și Super El au traversat repede râul.
Nu va fi ușor să trecem de maimuțe, a spus Elmer. Las pe noi, au spus păsărelele. Păsărelele au fost admirabile. Au cântat și au zburat în fel și chip pe deasupra capetelor maimuțelor. Maimuțele erau atât de fascinate încât nici nu i-au observat pe elefanți. Elefanțelul, aproape că se oprise, să se uite și el. Dar... aici, da. Dar Elmer l-a împins mai departe. Mulțumesc, mătușa Zelda, da. Mulțumesc păsărelelor, a spus Elmer mai târziu. Ați fost extraordinare. Uite-o pe mătușa Zelda, care tocmai își a rămas bun de la niște prieteni. După ce pleacă ei, mergem la ea. Nu uita, nu aude prea bine. Nu aude mie. Nu aude mie. După ce au plecat ceilalți, Elmer a spus: Bună, mătușă Zelda! Acesta este prietenul meu, Super El. Da, mă simt super bine! Mulțumesc, dragă Elmer! A răspuns mătușa Zelda. De ce tot? Dar costumul prietenului tău nu arată prea bine. Vrei să ți-l repar? O, vă rog! A spus elefanțelul. Întins pe iarbă, Elmer se uita la mătușa Zelda, care s-a pus pe treabă folosind un fir de ață atât de subțire încât nici nu se vedea. Mătușă Zelda, a spus Elmer, ești atât de bună. Tu nu zici? Eu n-am auzit nimic, a replicat mătușa Zelda. Super El a zâmbit și în curând mătușa Zelda a terminat de reparat costumul. Vă mulțumesc! Acum mă simt din nou super! Elmer, mătușa și Super El. S-a bucurat elefanțelul. Cred că amândoi sunteți minunați! Sper că într-o bună zi să vă fiu și eu cu ceva de folos. Spunând asta, a decolat spre cer ca o rachetă. Apoi a dat și un rotocol doar ca să-i mai salute odată. Dacă zboară atât de iute, o să-și rupă iar costumul, a spus mătușa Zelda. Se poate, a răspuns Elmer râzând. Se prea poate. Alte cărți din seria Elefantul Elmer.